Și imediat lângă magazinul de lumânărici avem și această Aloma, pastelărie, cofetărie, renumită pentru pastiși din nata. Și tocmai ce am făcut și noi o comandă. Aici avem toate bunătățile. Minunate bunătăți. Pastiși din nata sunt în cealaltă oglindă. Uite-le aici! Wow! Meravigliosa! Wonderful! Și le luăm acum și o să le încercăm. Thank you very much! Pastileria asta, pasticceria, cofetăria, are o vechime de 70 de ani, una dintre cele mai recunoscute și a câștigat și de 3 ori premiul pentru cea mai bună pastiș din nata din Lisabona, 2015, 2013 și 2012. De atunci nu a mai câștigat, dar asta nu înseamnă că s-a pierdut din calitate, nu. A crescut competiția și din ce în ce mai mulți jucători pe piață în zona asta. Și cum e? E bună rău. E bună rău? Mai bună ca cealaltă? Este un pic mai crocantă decât cealaltă. Da. Nu pot să-mi dau. Nu, asta e a mea. Bunică. Puriță și mănânc jumate, ce golan. Uite tu de la mine. E bună. Are mai puțină cremă. N-are mai puțină cremă. Mi se pare că da. Și mai crocantă, nu? Mai crocantă și un pic sărat aluatul. Ceea ce contrastează cu dulcele cremuței și face mai delicios. Nu știu, n-aș putea să zic în momentul ăsta care îmi plăcea mai mult între asta și cealaltă. Dar, nu știu, sunt bune rău. Un mare avantaj este că sunt și mai ieftine. E doar 1,10 € o jucărie din asta, față de 1,30 € în partea aia. Și dacă iei 12, primești un discount, cu doar 1 € poți lua o jucărie. Și le poți lua la pachet. Și ne duce cu gândul că vom lua și noi acasă la Românica. Foarte bine. De încercat să și din alte părți. Hai că ne-am întâlnit și cu tramvaiul galben iarăși. Au fost bune pastiși din nata, dar într-adevăr au avut mai puțină cremă și cred că și de-aia prețul mai mic, cu 0,20 de cenți, cu 20 Bine, de și acum încercându-le pe toate, prima a fost foarte crocantă și următoarele nu au fost atât de crocante ca textură, mie așa mi s-a părut. Deci probabil pentru că ceilalți fac foarte multe, fac, nu știu, probabil sute, mii pe zi, au, consistența, aceeași consistență garantată, pentru că fac foarte multe, presupun, nu știu. Da, sunt bune, foarte bune. O să mai încercăm și în altă parte, o să mai încercăm că de-aia am venit, să le încercăm pe toate, din toate părțile. E obligatoriu. Acum mergem spre apă, o să vedem fluviul Tajo, sau Tajo, din apropiere. Și să mai vedem ce mai există pe acolo. Deci piața de comerț și multe altele. Am ajuns la fluviul Tajo. Ce vedem acolo în depărtare este podul 25 aprilie, un pod în stil Golden Gate ce desparte Lisabona de Almada. Almada fiind localitatea de pe cealaltă parte a malului. Fluviul Tajo formează un estuar aici, e fix ce vedem chiar acum. La vărsarea lui în Oceanul Atlantic. Încolo, undeva în depărtare, este un alt pod, dar nu se vede, e distanță destul de mare. Ăsta este podul, încolo este gura de vărsare spre Oceanul Atlantic. Podul
2,5 km lungime. Iar noi aici suntem foarte aproape de piața de comerț, spre care ne îndreptăm chiar acum. Arcul triumfal de Rua Augusta este acest arc din fața noastră, care se află la sfârșitul străzii pedestre, deci e accesul numai pedestru. A fost de curând restaurat, se pare, iar construcția a început la 1755, s-a terminat abia la 1855 și a fost construit tocmai imediat după cutremurul de la 1755. Și am ajuns și la conservărie. Ăștia sunt înnebuniți după conservele cu sardine și nu numai. Și aparent au și niște ambalaje foarte frumoase. Eu cred că vreo 5 euro. €9, 6 euro. Oh my god. Uite și la 2 euro, 3 euro. Era destul de scumpe, 9 euro. O conservuță din aia, 9 euro. De 100 de grame sau nu știu cât avea. Fii serios. Fii serios. Mama, asta zici că sunt lingouri. Iar aici e o mică piațetă unde se regăsește chiar muzeul muzicii Fado. Fado este muzica tradițională, e practic muzica de folclor, un stil melancolic. Stil a apărut chiar aici, în cartierul ăsta, Alfama. Iar clădirea ce o avem în față, ce adăpostește muzeul, este o fostă stație de pompare a apei, bineînțeles la baza dealului. Acum un monument istoric. Nu o să-l vizităm, dar o să intrăm în cartier și o să ne plimbăm pe străduțele lui, să vedem ce mai găsim. Avem în față National Pantheon, Panteonul Național. Asta este locul unde sunt îngropați în momentul de față cele mai multe figuri regale, precum și demnitari, dar și alte figuri proeminente, faimoase, printre care și cântăreața faimoasă de muzică Fado, Amalia Rodriguez. Construcția acestei biserici a început la 1681, dar s-a finalizat destul de curând, undeva la 1966. Numele acestei mănăstiri este Mănăstirea Sfântul Vicențiu, bineînțeles, construită în afara zidurilor orașului la 1147. Se află pe vechea reminiscență a bisericii inițiale, iar ce vedem acum e o construcție din secolul al XVII-lea, fațada italienească renascentistă, dar este un mix de stiluri, la fel ca și în cazul Catedralei Sfintei Marii. Adăpostește, pe de altă parte, și mare parte a figurilor regale din familia Braganța, da, care a deținut puterea aici în Portugalia până în anul 1910. Și în sfârșit, după ce am urcat aproape 1.000.000 de scări, am ajuns la acest Bellevue, la acest belvedere, de unde se poate observa foarte frumos orașul și
principal se poate observa castelul Sfântul George, care este unul dintre cele mai vechi edificii din Lisabona. Acest castel datează de fapt încă de pe vremea romanilor, s-au găsit reminiscențe. Ulterior vizigoții l-au preluat, iar ulterior a urmat dominația maură. Bineînțeles, în 1147, castelul a fost cucerit de către Alfonso Enriquez, primul rege al Portugaliei, care împreună cu ajutorul venit de la englezi au reușit să cucerească acest castel și din momentul ăla a devenit practic casa regală. La 1755 cutremurul a afectat destul de grav și acest edificiu important și de atunci a intrat într-o perioadă, să zicem, de declin. Nu mai e la fel de important, dar în orice caz este un obiectiv turistic pe care merită să-l vizitați dacă ajungeți aici. Iată, ne-a ajuns în ultimul punct, să zicem, de belvedere din această zi. De aici se vede cel mai bine castelul Sfântul George, care este patronul Angliei, mă rog, patronul Angliei, protectorul Angliei. Ăsta este cel mai înalt punct din oraș, de unde se poate vedea 250 de grade, la 250 de grade orașul. Se cheamă Señora do Monte. Señora do Monte. Señora do Monte, pentru că este chiar aici biserica cu același nume.